Domnului să ne rugăm. Dumnezeul Dumnezeilor și Domnul Domnilor, păcătorul cetelor celor de foc, lucrătorul puterilor celor fără de trup, meșterul celor ceriși și al celor pământești, pe care nimeni dintre oameni nu l-a văzut, nici poate să-l vadă, de care se teme și se cutremură toată făptura, cel ce a aruncat din cer pe căpetenia îngerilor, care și-a încordat glumazul arecând și s-a lepădat de slujba sa prin neascultare, și pe îngerii ce împreună cu dânsul potrivnici care s-au făcut diavoli, i-a aruncat în tuneric cu cel adânc al iadului. Păca blestemul acesta ce se face în numele tău cel înfricoșător, să fie spre îngrozirea acestui povățuitor al vicreniei, și pune-l pe fugă și poruncește lui și diavolilor lui să nu facă nicio vătămare acestor suflete pecetuite, ce acești pecetuiți ai tăi să ia tăria puterii ca să calce peste șerpi și peste scorpii și peste toată puterea vrăjmașului, că se laudă și se cinstește și de toată suflarea cu frică se stăvește, prea sfânt numele tău al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Te blestem pe tine, începătorul răutăților și al culei, că pe tine am potrivit și urzitorul vicreniei. Te blestem pe tine, cel aruncat din lumina cea de sus și surpat pentru mândrie în întunericul adâncului. Te blestem pe tine și pe toată puterea cea căzută ce a urmat voința ta. Te blestem pe tine, Duh necurat, cu Dumnezeu Savaot și cu toate oastea îngerilor lui Dumnezeu. Adonai Eloi, Dumnezeu cel atotputernic, ieși-te, repărtează de la robului Dumnezeu care stau înainte, de la cei ce s-au pomenit, de la toți bolnavii, de la cei ce se roagă de departe împreună cu noi. Te blestem pe tine cu Dumnezeu care prin cuvânt toate le-a zidit și cu Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul lui cel unul născut, care mai înainte de veci și fără patimă s-a născut dintr-însul, cu cel ce a făcut făptura văzută și nevăzută și a zidit pe om după chipul său, și mai înainte, prin legea firii, l-a învățat acestea și cu priveghere îngerească l-a păzit. Cu cel ce a înnecat păcatul cu apă de sus și a desfăcut adâncurile de sub cer și a pierdut pe uriași și cei necucernici, turnul fără de legilor l-a sfârâmat. Și pământul Sodomei și al Gomorii în foc și cu fucioasă l-a ars spre mărturie fumegă fum nestins. Cu cel ce marea cu toiagul a despărțit și pe popor l-a trecut cu picioarele neudate. Iar pe tiranul, faraon și oastea cea împotrivitoare lui Dumnezeu, tabăra păgânătății sub valuri de veci a necat-o, te blestem cu cel care, la plinirea vremii, din fecioară în chip de negrăit s-a întrupat și pe cețele curăției întregi l-a păzit, care a binevoit să spere prin botez stănăciunea noastră cea veche, cu care noi prin neascultare ne spurcase. Te blestem pe tine cu cel ce s-a botezat în Iordan și ne-a dat nouă în apă prin har, chipul nesticăciuni de care îngerii și toate puterile cerești s-au mirat, văzând pe Dumnezeu cel întrupat, smerindu-se când Tatăl cel fără de început a descoperit nașterea cea fără de început a Fiului și când pogorârea Sfântului Duh a mărturisit unimea treimii. Te blestem pe tine cu cel ce a certat vântul și a liniștit viforul mării, care a izgonit cetere diavolilor, cel ce prin tine a dat vedere ochilor lipsiți de lumina ai celui ordin nașterii și a înnoit zidirea cea veche a neamului nostru, și celor muți le-a dat grai, cel ce a curățit rănile leproșilor, și pe morți din groapă i-a înviat, cel ce până la îngropare cu oamenii a vorbit și iadul prin înviere l-a prădat, și toată omenirea a întocmit-o să nu mai fie cucerită de moarte. Te blestem pe tine cu Dumnezeu atoțiitorul, care a însuflețit pe oameni și cu grai de Dumnezeu insuflat, împreună cu apostolul a lucrat, și toată lumea a umplut-o de dreapta credință. Teme-te, taci, fugi, pleacă, depărtează-te, diavole necurate și spurcate. Cel de sub pământ din adâncă, șelătorule, cel fără chip, cel văzut pentru nerușinare, nevăzut pentru pățărie, oriunde ești sau unde mergi, de ești însuși de Belzebul, sau de te arăți ca cel ce scutură ca șarpele, sau ca fiara, sau ca aburul, sau ca fumul, ori ca bărbat, ori ca femeie, ori ca jigani, ori ca pasări, sau vorbitor noaptea, sau surd, sau mut, sau care înfricoșesc cu năvălirea sau sfârșii sau uneltești rele în somn greu sau în boală sau neputință, sau pornești spre râs sau aduce lacrimi de dezmerdări, ori își desprânat, ori om rusitor, ori poftitor, ori făcător de desfătare, ori fermecător, ori îndemnător spre dragoste necurat, ori ghicitor în stele, ori șez în casă, ori își fără de astâmpări, sau te schimbi cu luna, sau te întorci pe noare care timp, sau vii dimineață, sau la amiază,
sau la miezul nopții, sau în orice vreme, sau la revărsatul zorilor, sau de întâmplare te-ai întâlnit, sau de cineva ești trimis. Ori ai năvălit fără de veste, sau ești din mare, sau din râu, sau din pământ, sau din fântână, sau din dărâmături, sau din baltă, sau din trestie, sau din oroaie, sau de pe uscat, sau din lung, ori din pădure, sau din copaci, sau din pasări, sau din tunet, sau din acoperământul băiei, sau din scăldătoare de ape, sau din mormânt idolesc, sau de unde știm, ori de unde nu știm, cunoscut, ori necunoscut, sau din vreun loc nebănuit. Pieri și te depărtează, rușinează-te de chipul cel zdiș și frumusețat de mâna lui Dumnezeu. Teme-te de asemănarea lui Dumnezeu cel întrupat să nu te ascunzi robii lui Dumnezeu care sunt aici, în cei ce s-au pomenit în toți bolnavi, în cei ce se roagă de departe împreună cu noi. Că tot iac de fier și cuptor de foc și iadul și scrâșnirea dinților te așteaptă ca răsplătire pentru neascultare. Teme-te, taci, fugi să nu te întorci, nici să te ascunzi cu vreo altă vicrenie de duhuri necurate. Și du-te în pământ pustiu, fără de apă, unde om nu locuiește, ce este cercetat numai de Dumnezeu, cel ce leagă pe toți care vatămă și înăltesc asupra chipului său, cel ce lanțuri te-a aruncat în tunericul iadului pentru noaptea și ziua cea lungă, pe tine, diavolul ispititorul și aflătorul tuturor răutăților, că mare este frica de Dumnezeu și mare este slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Dumnezeul cerurilor, Dumnezeul luminilor, Dumnezeul îngerilor, cel de sub tăria ta, Dumnezeul arhanghelilor, cel de sub stăpânirea ta, Dumnezeul măritelor domnii, Dumnezeul sfinților, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, cel ce ai deslegat sufletele cele legate cu moartea și prin unul născut Fiul tău, ai luminat pe omul cel pătruns de întuneric, cel ce ai slăbit durerile noastre și toată greutatea de la noi ușurat-o și toată nălucirea vrăjmașului de la noi depărtat-o. Și tu, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, care cu moartea ta ne-ai făcut pe noi nemuritori și ne-ai mărit cu slava ta, cel ce ne-ai dăruit nouă să ne ridicăm de la oameni la Dumnezeu și ai purtat pe crucea ta toată sarcina păcatelor noastre, cel ce ai luat asupra-ți sfărâmarea noastră și ai tămăduit-o, Doamne, care ne-ai făcut nouă care la ceruri și stricăciunea nestricăciunea ai prefăcut-o. Auzi-mă pe mine care cu dragoste și cu frică stric către tine, cel de-a cărui frică stopesc munții împreună cu tăria de sub cer, de-a cărui putere duhurile necuvântătoarele stihiilor se cutremură pe zi hotarele lor, de-a cărui poruncă focul răsplătirii nu va trece hotarele ce s-au pus și suspinând așteaptă porunca ta, de-a cărui frică toată făptura se chinuiește oftând cu suspinul negreite și având poruncă să aștepte vremea sa, de care toată firea cea potrivnică a fugit, oastea vrăjmașului s-a domolit, diavolul a căzut, șarpele s-a călcat și balaur s-a stribit, prin care neamurile ce te-au cunoscut s-au luminat și s-au întărit în tine, Doamne, prin care viața s-a arătat, nădejdea s-a întemeiat, credința s-a întărit, Evanghelia s-a propovăduit, prin care omul cel pământesc s-a înnoit crezând în tine, că cine este ca tine Dumnezeu atotputernic. Pentru aceasta te rugăm, Dumnezeule al părinților și Doamne al milei, cel ce-și mai înainte de veci, și mai presus de fire, primește pe aceștia care au venit la tine pentru numele tău cel sfânt și al unui a născut Fiului și a Preasfântului și Bunul și de viață Făcătorului Duh. Izgonește din sufletele lor toată neputința, toată necredința, tot Duhul necurat, scuturător de sub pământ, din foc nesferit, poftitor, iubitor de aur, iubitor de argint, turbat, desfrânat, o diavol necurat, întunecat, fără chip și fără rușine. Așa Dumnezeu îi depărtează la robii tăi care stau înaintea ta, de la cei ce s-au pomenit, de la toți bolnavii, de la toți cei ce se roagă de departe împreună cu noi. Depărtează de la dânsii toată lucrarea diavolului, toată vraja, toată fermecătura slujirei dolească, căutarea în stele, vraja cu mor, vraja cu pasări, patima desfătării, beție, desfrânarea, mânia, iubire de ceartă, neastâmpărarea și tot cugetul viclean. Așa, Doamne, Dumnezeul nostru îi suflă întrâi și Duhul Tău cel pașnic, ca fiind păziți de el să facă roade de credință, de fapte bune, de înțelepciune, de curăție, de înfrânare, de dragoste, de bunătate, de nădejde, de blândețe, de îngăduință, de smerenie, de pricepere, că se robe ai tăi. În numele tău, în numele lui Iisus Hristos, crezând în trăimea cea de ființă și mărturisind-o cu îngerii, arhanghelii, domnirei cele mărite și cu toată oastea cerească, păzește împreună cu dânsii inimile noastre, că puternic ești, Doamne, și slavă înălțăm. Și Părintelui și unii a născut Fiului și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește-ne.
Dumnezeiasca și sfântă, mare și fricoșătoare și nespirită numire și chemare facem spre izgonirea ta potrivnicea și ișderea și certare face spre pierderea ta, diavole. Dumnezeu cel sfânt, cel fără de început, cel nevăzut în ființă și necuprins ca dumnezeire, împăratul slavei și stăpânul atoțitorul, acela te ceartă pe tine, diavole. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul care cheamă apa mării și o varsă peste fața întregului pământ. Domnul puterilor este numele Lui. Este certe pe tine, diavole, Domnul Dumnezeu, cuvântul, care s-a pogorât din cer, din sânul Tatălui și prin întruparea ce mai presus de fire și curată din Sfânta Fecioară. Te-a alungat din cer și cu totul lepădat te-a arătat. Este certe pe tine, diavole, Domnul care a zis mării, taci, liniștește-te și prin poruncă îndată s-a liniștit. Este certe pe tine, diavole, Domnul cel slujit și lăudat de mulțimea cetelor de îngeri și de arcangeli, de heruvim ce cocmuși, de serafim ce cu te șase aripi, care cu două aripi și acoperă fețele lor din pricina Dumnezeului Lui ce le nevăzute și necuprinse cu mintea, cu două aripi și acoperă picioarele ca să nu se ardă de slaba cea negrăită și de măreția Lui ce le cuprinsă și cu două aripi zboară și umplu cerul de strigarea lor, Sfânt, Sfânt, Sfânt ești Dumnezeule pentru rugăciunile tuturor sfinților Tăi, miluiește-ne pe noi, te ceartă pe tine, diavole, Domnul, care pe fiica mai marului sinagogii cu cuvântul a înviat-o și pe fiul văduvei din gura morții l-a răpit și mamei lui întreg sănătos l-a dăruit. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, cel ce pe Lazar a patra zi neputred, ca și cum n-ar fi fost mor și nestricat, l-a înviat spre mirarea multora. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, care prin lovirea cu palma Sfântului două brazi, și prin îngerea cu surița în poastă a depărtat sabia care păzea raiul. Să certe pe tine, diavole, Domnul, care a înfipt crucea spre întărirea și mântuirea lumii. Să certe pe tine, diavole, Domnul, care prin scuiparea preacuratului să obraz a șters toată lacrima de la toată fața. Să certe pe tine, diavole, Domnul, care s-a pogorât la iad, mormintele le-a scuturat pe morții cei din veac legați, a slobozit, și la sine a chemat pe care portarii iadului văzându-l s-au înspăimântat și cu astea iadului ascunzându-se au pierit. Să te certe pe tine, diavole, Domnul, care a înviat din morți Hristos, Dumnezeul nostru și tuturor a dăruit învierea sa. Să te certe pe tine, diavole, Domnul, cel ce s-a înălțat la ceruri și a șezut de-a dreapta tronului slavei la Părintele Său. Se certe pe tine, diavole, Domnul, care iarăși va să vină pe norii cerului cu sfinți îngeri, cu putere și cu slavă multă să judece vii și morți. Se certe pe tine, diavole, Domnul, care ți-a pregătit ție spre chinul cel veșnic, focul cel nestins, viermele cel neadormit și întunericul cel mai adânc. Se certe pe tine, diavole, însuși Domnul, cu numele Său cel înfricoșător. Înfricoșează-te, cutremură, te teme, te depărtează, te pierzi, fugi tu care ai căzut din cer. Și împreună cu tine toate duhurile cele vicrene, Duhul cel de noapte, cel de zi, cel de la mează în zile, cel de seară, Duhul cel de la miezul nopții, Duhul cel ce este în întâmpinare, de pe uscat, din ape, din trei căi, din bălți și de râuri, care cutreie prin case, prin cuți, prin băi și vatăm și schimintea omenească. De grab plecați la făptura zditorului Hristos Dumnezeu, și vă depărtați de la robului Dumnezeu care sunt aici, la cei s-au pomenit de la toți bolnavi, de la cei se roagă de departe împreună cu noi. Depărtați-vă din minte, din suflet, din inimă, din rărung, din simțiri și din toate mădularele lor. Ca robii lui Dumnezeu aceștia să fie cu totul sănătoși, întregi și sloboți, cunoscând pe stăpânul și ziditorul tuturor, cel ce cheamă pe toți și le dă lor pecetea înnoirii dumnezeiescului botez. Ca aceștia să învrednicească de curatele taine reunia născut Fiului Tău și să se lășluiască în loc verdeață și fiind păstoriți neîncetat, cu toiagul crucii să vină la apa odihnei și să ia plata chemării celei de sus întru Tine, Domnul și Dumnezeul nostru Iisus Hristos, care este binecuvântat cu Părintele Său cel fără de început și cu prea Sfântul și Bunul și de viață Făcătorul Duh, acum și pururea, și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Dumnezeule cel veșnic, care izbăvi neamul omenesc din robia diavolului, izbăvește și pe robii Tăi, care s-au înaintat înaintea Ta pe cei ce s-au pomenit
de toată lucrarea duhurilor celor necurate. Stăpâne, Doamne Iisuse Hristoase, unul născut Fiule și cuvântul Tatălui, care ai rupt toată legătura păcatelor noastre prin patima Ta, cel mare într-un sfat și minunat într-un lucru, păcătorile a toată făptura cea văzută și cea nevăzută, cel ce păzește așezământul Tău și dai mila Ta celor ce Te iubesc pe Tine și păzesc poruncile Tale, cel ce primiști lacrimile cele de umilință ale tuturor celor din nevoi, că pentru aceasta ai venit în chip de rob, nu cu nălucire înfricășându-ne pe noi, ci dând adevărată tămăduire trupului și zicând, iată, Te-ai făcut om sănătos de acum să nu mai greșești, încă și din Tine ai făcut om sănătos și porunci să se spere prin cuvânt, ai făcut să se sălășluiască lumina. Cel ce oprești valurile patimilor celor potrivnice și potolești marea ce sărată acestei vieți și îmblânzești pornirile cele grele de purtat ale plăcerilor, însuți iubitorule de oameni, cel ce ne-ai dat nou să purtăm veșmânt luminat ca zăpada din apă și din duh. Și acum trimite harul preasfântului și de viață făcătorului Tău Duh, care sfințește toate și sfințește și apa aceasta. Amin. Și acum trimite harul preasfântului și de viață făcătorului Tău Duh, care sfințește toate și sfințește și apa aceasta. Amin. Și acum trimite harul preasfântului și de viață făcătorului Tău Duh, care sfințește toate și sfințește și apa aceasta. Amin. Și prin gustare și stropirea cu apa aceasta, trimite din nou binecuvântarea Ta care spală întinăciunea patimilor. Așa ne rugăm, cercetează neputințele noastre bunule și tămăduiește borile noastre cele sufletești și trupești cu mila Ta. Pentru rugăciunile preacuratei stăpânii noastre născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioarei Maria, cu puterea cinstitei și de viață făcătoarei cruci, cu ocrotirile cinstitelor cereștilor și netrupeștilor puteri, cu rugăciunile Sfântului Slăvitului Prorocului, înainte mergătorului și botezătorului Ioan, cu ale Sfinților Slăviților și întru tot lăudaților apostoli, cu ale celor între Sfinți, părinții ai noștri și ai lumii mardască și erari, Vasile cel Mare, Grigori, Cuvântătorul de Dumnezeu și Ioan Gură de Aur, cu ale Sfinților Atanasie, Chiril și Ioan cel Milostiv, Patriarhii Alexandriei, cu ale Sfântului Nifon și ale Sfântului Atanasie, Patelarie, Patriarhii Constantinopolului, cu ale celor între Sfinți, părinților noștri, Nicolae al Mirilor, Lichie, ocrotitor al acestui Sfânt Lăcaș, împreună cu Sfântul Ierar Bretanion, Spiridon al Trimitundei, făcătorii de minuni, care nic de la Cernica, Iosif cel Nou, Iores și Saba, cu ale Sfinților Ierari, Marcu, Tite, Frem, Geronte, Bretanion, și Teotima, Itomisului, Antimi, Virianul, Iosif, Mărturisitorul, Gelasie și Leonte, cu ale Sfinților Ierari, Petru Movila al Chievului, Varlam, Dosofie, Iacob, Neanul, Iosif cel Milostiv, și Dionisie Ercan, Mitropoliții Moldovii, Grigorie Dascul și Iachint, Mitropoliții Țării Românești, Pahomii de la Gledinșoa, de la Râșca, Episcopii Romanului și Hușilor, cu ale tuturor Sfinților, Sfințiților Erari, cu ale Sfinților, Slăviților și Bunilor Biruitorilor Mucenici, Gheorghe, Purtătorul de Biruință, Dimitrie, Izvorătorul de Mir, Teodor Chiron, Teodor Stratilat, Mina și Ioan cel Nou, cu ale Sfântului Sfințit Mucenic Aralambie, ale Sfântului Sfințitului Mucenic Teodosie de la Braz, cu ale Sfântului Marului Mucenic Nichita Romanu, cu ale Sfinților Mucenici Zotica, Talca, Masi și Filip de la Niculițel, Dasi de la Axiopolis, Emilian de la Durostoru, cu rugăciunile Sfinților Mucenici de la Adam Clisi, cu ale tuturor Sfinților Mucenici Pătimitori în Dobrogea,
cu ale sfinților mucenici Serghe și Vah, Ioan Valahul și Oprea, cu ale sfinților mărturisitori Ioan și Moise, cu ale sfinților martiri brâncoveni Constantin Voievodul cu fiii săi, Constantin Ștefan, Radu și Matei și Ianache Sfetnicul, cu ale sfinților mucenice Filoteia și Tatiana, cu ale tuturor sfinților mucenici și mucenițe, cu rugăciunile sfinților voievod Ștefan cel Mare și Neagoie Basarab, cu ale sfinților doctor tămăduitori fără de arginți, sfinții erari Nectare din Egina și Luca al Crimeii, Cosma și Damian, Chir și Ioan, Pantelimon și Ermolae, Sansos și Deomid, Mochi și Anichit, Alaleu și Trifon, Epictet și Astion și Fanurie, cu ale Sfântului Cuvios, mucenic Efrem, ale Sfântului Ioan Rusu, cu rugăciunile sfinților preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri, Grigorie de Capolitul, Nicodim cel Sfințit, Dimitrie cel Nou, Visarion și Sofronii, Ioan Antonii, Daniel German, Ioan Cozevitul, cu ale sfinților cuvioșilor părinți, Dionisie Exigus de la Tomis, Onufrei de la Sicăstria Voronii, Nathan Sila și Paisie de la Sicăstria Putnei, Daniel Zihastru de la Voroneț, Ioan Iacob și Paisie de la Neamț, Vasile de la Poiana Mărului, Gheorghe de la Cernica, Ioanică de la Muscel, Irodion de la Lainici, cu ale sfintelor cuvioaselor maiști, Odora de la Sigra și Parascheva, cu ale tuturor sfinților cuvioși, părinți și cuvioase maiști, cu rugăciunile sfințitului mucenic Agatanghel și a sfântului sfințitului mucenic Nisie și cei împreună cu dânsi a căror pomenire o să vârșim, cu rugăciunile sfinților și dreptilor dumnezeieștilor părinți Ioachim și Ana și cu ale tuturor sfinților, și păzește, Doamne, pe drept credincioși și robii Tăi, care sunt aici de pață, pe toți cei ce s-au pomenit, pe toți bolnavii, pe cei ce se roagă de departe împreună cu noi, dându-le lor sănătate sufletului și trupului, și împlinește toate cele de trebuință obște acestea creștine, care Ție slujește și fie în toate milostiv. Adu-ți aminte, Doamne, de toată Arhiepiscopia drept credincioșilor, care drept învață cuvântul adevărului Tău de cinul preoțești și călugărești de mântuirea lor. Adu-ți aminte de cei ce ne urăști, de cei ce ne iubesc pe noi, de cei ce pentru binecuvântate pricini nu sunt aici, și de cei ce ne-au poruncit nouă nevrednicilor să ne rugăm pentru dânsii. Adu-ți aminte de părinții și frații noștri de aici și de pretutindeni, care sunt în robie și în supărări, și miluiește și pe dânsii și pe noi după mare mila Ta, izbăvindu-ne pe toți de toată nevoia. Că Tu ești izvorul tămăduirilor, Hristoase Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm, și Părintelui Celui fără de început, și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor și Duhului Tău. Capetele voastre Domnului să le plecați. Că Tu ești sfințirea sufletelor și a trupurilor noastre și Ție slavă și mulțumire și închinăciune înălțăm împreună și celui fără de început al Tău, Părinte, și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu crucea Ta păzește pre popor.
rugăm. Amin. Stăpâne, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, care cu mila Ta ai ridicat păcatele noastre, unule născut Fiule și cuvântul Tatălui, care ai rupt toată legătura păcatelor noastre prin patima Ta și ai suflat în fețele apostolilor Tăi și ai zis, luați Duh Sfânt, cărora veți ierta păcatele, se vor ierta lor și cărora le veți ține, ținute vor fi. Tu, Stăpâne, prin Sfinții Tăi apostoli, ai dăruit și arhiereilor care slujesc cele sfinte în Sfântă Biserica Ta să ierte păcatele pe pământ și să lege și să dezlege toată legătura nedreptății. Și acum Te rugăm pentru robii Tăi care stau înaintea Ta, dă-le lor mila Ta, rupe legătura jurământului și a blestemului cu care s-au legat. Și orice au vorbit din neștiință sau din nebăgare de seamă sau din slăbiciune spletească au lucrat, cel ce știe neputința omenească ca un iubitor de oameni și bun stăpân, toate păcatele cele de voie și cele fără de voie, iartă-le. Tu, cel ce dezlegi pe cei legați, cel ce ridici pe cei căzuți, nădejdea celor deznădăjduiți, odihna celor osteniți, slobozește pe robii Tăi aceștia din legătura păcatelor lor, că s-a preamărit prea sfânt numele Tău împreună cu al Părintelui Celui fără de început și cu al prea Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Îndurate, Doamne, bunule și iubitorule de oameni, care ai trimis pe unul născut Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos în lume, să rupă zapisul greșelilor cel asupra noastră și să dezlege legăturile celor legați de păcate și să propovăduiască celor robiți iertare. Tu, Stăpâne, pe robii Tăi care stau înaintea Ta, pe cei ce s-au pomenit, pe toți bolnavii, liberează-i cu bunătatea Ta de legătura ce este pusă asupra lor și le dăruiește să apropie fără de păcat în toată vremea și în tot locul cu îndrăznire către slava Ta și cu cuget curat să ceară de la Tine mila cea bogată. Că milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să iertăm, să uităm tot ce ne-a greșit cineva, să nu ne mai aducem aminte ca și bunul Dumnezeu să ne ierte. Mulțumim Ție, Stăpâne, iubitorule de oameni, împăratul veacurilor și dătătorul bunătăților, care-i stricat peretele cel din mijloc al vrajbei și ai dat pace neamului omenesc. Dăruiește și acum pace robilor Tăi, înrădăcinează întrânșii frica Ta și dragostea unuia spre altul o întărește, stinge toată vrajba, îndepărtează dintre dânsii toate îndemnuri spre dezbinare, că Tu ești pacea noastră și ce slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Harul Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos, Cel de-a Sfinților Săi ucenici și apostoli, zicând, pe oameni mâinile veți spune și binele va fi, și pentru înșiși și noi arhiereilor, este dat acest har să vă tămăduiască fiilor duhovnicești de neputința sufletească și trupească, să vă dăruiască bisericii sale întregi, cinstiți, sănătoși, îndelungați în zile, bune umblând și făcând poruncii lui Dumnezeu, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să învieze Dumnezeu, să se risipească vrăjmașii Lui, să fugă de la fața Lui cei ce urăsc pe dânsul, să piară cum pere fumul cum stopește ceară de la fața focului, așa să piară diavolii cei fermecători și descântători de la fața robilor Dumnezeu care sunt aici, de la cei s-au pomenit,
din calea lor, de la casele lor. Iar Dumnezeu aceștia să se bucure de Domnul și să se veselească, să pugă să demărteze de la sufletele, de la trupurile voastre, din calea voastră, din casele voastre, tot vicleanul și necuratul diavol și otrăvirea și farmecele și descântecele, într-un nimic să se prefacă și să se stingă prin aceste molitve cu harul Preasfântului Duh și prin stropirea cu această apă sfințită. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh.